Boexing, atunci este un episod de Minecraft Full Game MSG. Vreau să vă anunț că acum imediat, mai spre seara pe la 8-9 va veni un prieten nostru și vom filma, vom avea și facecam, să fie super fain, vom filma tombola de jocuri, deci vom juca multe jocuri, vom juca care Minecraft, vom juca niște jocuri de pe browser. Ai tu-s morții, mătii! Ai tu-s morții! Ești dracu! Ești dracu! Tu-s morții, mătii, și răniții, mătii, tu-s cura, mătii! Tu-s morții, mătii, mă chinu aici de sute de ani, tu-s morții, mătii, că mă joci în Minecraft. Tu-s morții, mătii, și răniții! Hai, e pui mei! Mamă! Tu-s răniții și cristonița, mătii, și